continuăm emisiunea noastră de sărbătoare cu un actor pe care îl îndrăgiți, îl iubiți, are o voce cu totul și cu totul specială și l-aș prezenta ca și cum ar veni de la Moinești, pentru că aceea e zona în care s-a născut. Astăzi, fără colegul său de scenă, dar un actor iubit care cântă pentru dumneavoastră cu patos, doamnelor și domnilor, aplauze pentru Cornel Palade! Îți mulțumesc, Cornel, că ești Mulțumesc cu mare drag, mulțumesc, Paul. Sunt onorat de invitația ta. Faci lucruri frumoase tot timpul, lucruri minunate. Mă uitam la sacoul tău că este închis, al meu e deschis. Am probat caltaboșul, toba și am zis... și m-am puțin așa, țipa puțin sacoul, l-am lăsat liber așa, deschidă. Mi-am adus aminte... Da. Am ascultat fetele de la Moldova. Da, da. Frumos, moldovanca din Vaslui. Da, da. Pentru că era un banc frumos la alegeri, știi? Zice, s-au mobilizat foarte mult alegători din Vaslui, au ieșit de dimineață la vot, conștiincioși, s-au pregătit cu tot ce trebuie, cu vitamine, cu tot. Seara când s-au numărat voturile, cele mai multe voturi a câștigat Donald Trump cu peste 80% din voturi. Cornel, da. Mai râdem, mai glumim, dar lumea a aflat târziu că tu faci muzică. Și care-i problema? E vreo problemă. Lumea trebuie să afle ceva tot timpul. Tot timpul. Și dacă făceam prea devreme, ce ai apucat prea devreme. Da. Am apucat prea târziu, nu contează. Nu fac muzică, încerc să comunic într-un alt fel cu, cu publicul, cu publicul meu, cu oamenii care ne iubesc, care ne îndrăgesc. Și am simțit că am ceva de spus și în zona asta. Și nu știu în ce măsură o fac bine sau nu o fac bine. Cert este că am foarte multe vizualizări la piesele mele. Am rămas și eu bujbe, m-am uitat. Zic, nu pot să cred așa ceva. Să uite lumea la mine. Am avut două mesaje mai strâmbe. Așa, una a fost așa. Te-ai apucat de cânta Hoașcă Bătrână. Așa. Și unul, nu știu, mi-a zis ceva de măsa. Nu, ceva, de mama. Da. Cornel, ce doresc să le spui celor care ți-au scris aceste mesaje azi în zi de sărbă? Că iubesc pe toți, nu poate să te iubească toată lumea. Așa, pentru că ar fi absolut ciudat. Și noi te iubim și mulțumim că ai acceptat invitația. Am câteva cuvinte pentru telespectatorii tăi dragi acum în zi de sărbătoare. Este o sărbătoare creștină foarte importantă pentru noi românii. Ziua nașterii Domnului nostru Iisus Hristos. Sărbătoare plină de lumină, plină de bucurie pentru noi, veselie, un mesaj la prietenie, un mesaj la frăție, la apropiere, la iubire. Iubirea este medicamentul nostru, al tuturor, și dacă învățăm să ne iubim și dacă învățăm să iubim, vom fi sănătoși și vom fi fericiți. Zice un proverb, dacă vrei să fii fericit pentru o clipă, răzbună-te. Vrei să fii fericit toată viața, iartă. Să iertăm pe toți prietenii noștri și pe spectatorii noștri și să mergem înainte. Valentina are pentru tine pachete cadou pentru sărbători pe care le vei lua după ce termin cântecul. Ce acolo? Pronosport? Nu, ce e? Produse de la ASE. Mă gândeam că vrei să mă pui în geam la loto, că nu mă deranjează. Și sper să te fac fericit în momentul în care faci puțină curățenie. Prezența ta mă face fericit și asta mă simt frumos. Și dacă îți oferi și un sirop de la Catena? Da, doresc foarte. Frecții nu ai? Petreceți cu Cornel Palade. Doamnelor și domnilor, Cornel va cânta împreună cu ansamblul profesionist Baladele Deltei de la Tulcea. Mulțumim domnului coregraf Ștefan Coman pentru că este alături de noi. Și ce o să ne interpretezi? Dragă Fuego, am zis că în țara asta nu s-a mai scris de mult muzică patriotică. Țara asta e frumoasă, ea trebuie cântată în cântecele noastre. Și avem nevoie de lucrul ăsta. Și m-am gândit, hai să scriu și un astfel de cântec. Să vorbesc despre țara mea. Ce importantă este țara mea pentru mine și ce înseamnă ea pentru mine. Cum sunt legat eu de ea. Într-o notă folclorică foarte interesantă. O orchestrație foarte bună. Și vreau să-i mulțumesc prietenului Gigi Lambru pentru frumoasa orchestrație care mi-a făcut-o la această piesă. Doamnelor și domnilor, cântă pentru dumneavoastră Cornel Palade!
care din glie se înalță. Țara mea e o nouă dimineață, mărgărit în șir de dor, prin zărul azurilor, peste argintul vechi al premiilor. Însemeci râuri și câmpii, maci în floare lanul aurii, salpă inima când mă-ntorc mereu la ea, fiindcă este țara mea. Țara mea, țara mea, ești mai mândră ca o stea. Țara mea, țara mea, sunt legat cu viața mea. Hai să dăm mână cu mână, hai să fim iar împreună, să facem tot ce putem, că altă țară nu avem. Unde-i frate lângă frate, nici dușmanul nu răzbate. Hai să fim la noi stăpâni, hai să fim din nou. Se-nalță peste glie, este scris de mii de ani pe ie, în bogăția roadelor, în legănatul horelor, învârtite în vatra satelor. Unde-ai să găsești așa vreodată țară mândră, țară așa bogată? Și câți au mușcat din ea mâna care ne hrănea, tot mai are țara mea. Țara mea, țara mea, ești mai mândră ca o stea. Țara mea, țara mea, sunt legat cu viața mea. Hai să dăm mână cu mână, hai să fim iar împreună, să facem tot ce putem, că altă țară nu avem. Unde-i frate lângă frate, nici dușmanul nu răzbate. Hai să fim la noi stăpâni, hai să fim din nou. Țara mea, țara mea, sunt legat cu viața mea. Hai să dăm mână cu mână, hai să fim iar împreună, să facem tot ce putem, că altă țară nu avem. Unde-i frate lângă frate, nici dușmanul nu răzbate. Hai să fim la noi stăpâni, hai să fim din nou.